Eu stau ca păduchile în frunte, zic că e secția cu cei mai buni indicatori. Da, la mine este deficit de personal cronic. Eu până acum n-am prea avut înțelegere din partea conducerilor cu asistentul infirmier, dar noi, asta e specificul secției noastre. Majoritatea pacienților sunt imobilizați la pat. Nu pot, deci nu pot să spun că ORL oftalmo are aceeași dificultate în îngrijirea pacienților ca mine. Nu că ORL oftalmo ar fi important, Doamne ferește, toate sunt importante, dar vreau să spun, la mine un asistent la 20 de bolnavi este volum de muncă superior, nu-i... Ei, automat am nevoie suplimentară, încă mai am nevoie de oameni. Dar eu v-am spus, m-am bucurat că a apărut și documentul pentru ortopedie. Care era de exemplu, au fost niște discuții?